Bună, sunt Luminița și astăzi vă invit cu mine să veniți la pârtie. Flavia a rămas acasă pentru că cineva trebuie să muncească și eu sunt la Sinaia. Așa este la cota 1400 într-o zi de luni. Sunt condiții excelente de schiat, e foarte cald, dar este foarte aglomerat. Aceasta este coada de pe Valea Soarelui într-o zi de luni. Trebuie să aștept cam 30 minute până urcăm. Da. Să mergem. Super mișto! Ca soare, 9 grade, unii au venit să se proteze. Domeniul schiabil este imens și chiar dacă e aglomerat, pârtiile sunt foarte libere, nu prea dai de oameni, dar inconvenientul mare este coada la telecabină, care e cam atât de mare. Da, și să aveți grijă cum vă luați ski pass-urile în Sinaia, pentru că s-ar putea să plătiți dublu dacă nu sunteți atenți. Dacă urcați cu telecabina, puteți să schiați pe Valea Dorului, dar dacă urcați de la cota 1000 cu telegondola, puteți să schiați doar pe Valea Soarelui. Așa că dacă ți iei un ski pass și ajungi în greșeală pe o altă pârtie care e administrată de celălalt operator, va trebui să iei un nou bilet ca să poți urca. Nu faceți greșeala asta? Un singur bilet, o singură vale. De ce să nu faceți greșeala? Pentru că un ski pass pe o zi costă 160 de lei, iar dacă ajungeți pe o pârtie operată de celălalt operator, mai trebuie să luați un alt ski pass care este încă 140 de lei sau 150 pe acolo. Practic ajungeți să plătiți dublu pentru o zi de distracție. Nu are rost, fiți atenți, schiați cu grijă! Coborâm de la 2000 la 1400.
experiență maxim 5 din 10. Nu recomand coborârea de la 2000 la 1400, în special pe ultima porțiune, care e destul de îngustă și zăpada s-a topit. Pe alocuri chiar nu era. S-a aglomerat, așa că mai bine coborâți cu telegondola. Aici se încheie vlogul de astăzi. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine de data aceasta și ne vedem la destinația viitoare. Pa!